Am scăpat nici prin gând, parcă n-am avut niciodată înjurături. Mi-a curățit Domnul mintea. Dragilor, când Hristos intră în casă, scoate zarva din casă. Când Hristos intră într-o casă, o curăță. El este sfânt, sfințească-se numele Lui. Amin. Și cei ce sunt a Lui sunt chemați să se sfințească. Dar nu numai atât, scoate afară zarva. Mai face Domnul Iisus ceva. Adună familia la oaltă. În familia în care nu e Hristos, acolo e dezbinare. Tata e într-o parte, mama e într-o parte, copilul în altă parte. Când Hristos vine într-o familie, ia pe tata, pe mama și îi duc acolo unde este copilul. Dragilor, trăim într-o lume care separă familia. Trăim într-o lume care dezbină. Într-o lume care pulverizează. Tata e într-o parte, mama e în alta, copiii în alta. Trăim într-o lume în care tata are televizorul lui, mama televizorul ei, copiii televizorul și computerul lor și nu mai stau la oaltă. Hristos adună familia la oaltă. Adună familia la oaltă pentru că El a întemeiat familia și El a făgăduit să binecuvinteze familia. Se spune despre o fetiță care a crescut într-o familie dezorganizată. Tată bețiv, mamă stricată, că n-avea parte nici de dragoste de mamă, nici de dragoste de tată. Când se ducea la tată, o înjura și o trimitea la mama, mama o înjura și o trimitea la tata și era a nimănui. Și într-o zi a găsit pe stradă o coală de hârtie dintr-o carte religioasă, cu o poză, și atât de mult i-a plăcut poza aceea încât n-a mai lăsat poza, nu s-a mai deslipit de ea. S-a dus acasă și a vrut să-i arate la tata. Tata a înjurat-o și a trimis-o la mama, mama a înjurat-o și a trimis-o la plimbare și fetița era cu poza aceea după ea. După câteva zile, părinții curioși au zis, bine, arată-ne ce poză e acolo. Fetița le-a arătat poza și în poză era o familie, tată, mamă și o fetiță, se țineau de mână și stăteau pe genunchi. Și fetița a zis, tata, dacă tu ai fi omul acela, și dacă mama ar fi femeia aceea și dacă eu aș fi fetița aceea, cum ar fi la noi acasă? Știți că la atâta mesaj Dumnezeu le-a atins inima. Dragilor, dacă vreți să vedeți cum vă percep copiii casa, puneți-i să deseneze familia. Puneți copiii să deseneze familia. De atâtea ori când am copii cu probleme, îi pun să deseneze familia. O, cât își doresc copiii familie în care să fie unitate, să fie dragoste, să fie armonie. Hristos adună familia la oaltă. Diavolul ia familia și o împrăștie. Hristos adună familia la oaltă. N-ai vrea să adune și familia ta? Nu te-ai bucurat să-ți adune Hristos familia de pe unde este și să-i elibereze, să-i curățe? Mai face Hristos ceva. Acolo unde scoate zarva afară, acolo unde adună familia la oaltă, acolo Hristos aduce viață pentru cei care sunt morți. Acolo Hristos spune, fetiță, scoală-te. Acolo este cuvântul vieții. Și El are apa vieții și pâinea vieții. El este Domnul vieții. Și unde vine Hristos este viață. El a venit ca să aducă viață. Și oile Lui au viață din belșug. N-ai vrea să vină viață în casa ta. N-ai vrea să vină viața aceea din belșug. Viața aceea dumnezeiască. Viața aceea care îi scoate pe tăi din moarte spirituală. Toate acestea le face Hristos când intră într-o casă. N-ai vrea să intri în casa ta? Dar știți cum a început totul? Iair a înțeles că are nevoie de Domnul Iisus. Și l-a chemat la el acasă. Am început prin a vă ruga să spuneți, câți dintre dumneavoastră aveți pe cineva care încă nu-i întors la Domnul în casă? Și au fost multe mâini. Vom încheia în felul următor. Ne vom ridica în picioare peste câteva clipe. Și ne vom ruga. Ne vom ruga pentru cei dragi. Și cei care ați ridicat mâna că aveți pe cineva neîntors la Dumnezeu, aș vrea să vă încurajez să vă rugați. Iair nu i-a spus, Doamne, știi, cercetează casa mea, dacă ceva acolo nu-ți place, te rog să te înduri de ea. Iar a spus, Doamne, fetița mea trage să moară. Te rog să vii să spui mâinile peste ea. Te rog să vii să-i dai sănătate. Când ne rugăm pentru casele noastre, îi spunem, Doamne, cunoști casa mea, vino și puneți mâna peste ea. Vino, Doamne, și lucrează. Și vom proceda în felul următor. În evlavie și în reverență, peste câteva momente, aceia care suntem întorși la Domnul și știm cu siguranță că dacă am plecat din lumea aceasta în baza credinței în jertfa Domnului Iisus, a lucrării nașterii din nou, a asigurării pe care ne-o dă Scriptura, a umblării noastre de ascultare de Domnul, știm că ne duce la El acasă. Peste câteva momente am să vă rog în evlavie și reverență să ne ridicăm în picioare, iar pe aceia care încă nu v-ați întors la Domnul, aceia căror viață încă n-a fost predată în totalitate Domnului,
Am să vă rog să rămâneți pe scaune. Să rămâneți în evlavie și în reverență pe scaune. Vom avea un timp de rugăciune. Ne vom ruga și vom cere Domnului să aducă viață în fiecare familie. Amin. Să aducă mântuire peste fiecare suflet. Îi vom spune, vino, Doamne, la noi acasă. Și îi vom spune Domnului, Doamne, împlinește rugăciunile noastre. După câteva rugăciuni, cu frați și surori, vom cânta împreună cântarea, așa cum sunt, la tine vin, putere n-am, tu-mi fii sprijin. Mă spală în sânge divin, om, Mielule, eu vin, eu vin. Și în timpul acelei cântări, aceia care astăzi sunteți gata să-i spuneți, Doamne Iisuse, vino și în casa inimii mele. Vino și mântuiește-mă și pe mine. Am să vă rog să vă ridicați de pe scaune atunci, să vă ridicați împreună cu noi să cântați. Vor fi cuvintele afișate pe ecran și fă din cântarea aceea, fă cuvintele rugăciunii tale. Acum în evlavie și în reverență. Cei care încă nu sunteți întorși la Domnul, vă rog să rămâneți pe bănci, pe scaune. Cei care sunt întorși la Domnul și cei care sunt îmbrăcați în haine albe, în evlavie și în reverență, haideți să ne ridicăm în picioare. Pe ceilalți vă rog să rămâneți pe scaune. Dacă încă nu ești întors la Domnul și nu ești botezat, rămâi pe scaun. Rămâi în evlavie și reverență acolo. Mare putere în rugăciunea fierbinte a celui neprihănit. Venim înaintea Domnului, așa cum ea el și-a deschis în ziua aceea inima și Dumnezeu i-a binecuvântat casa. Îi spunem și noi, Doamne, vino în casele noastre. Amin, Doamne. În câteva rugăciuni scurte, nu rugăciuni predici, rugăciuni de mijlocire, rugăciuni de cerere. Venim înaintea Domnului împreună cu câțiva frați. Din partea fraților începem să ne rugăm și apoi vom trece în partea surorilor. Rugăciuni cu voce tare, rugăciuni de mijlocire, rugăciuni de cerere. Venim înaintea Domnului. Doamne, te rog să-L mântuiești pe tatăl meu. Amin. Doamne, să lucrezi în viața lui mântuire. Amin. Amin. Știu, Doamne, că îi facem mult mai mult decât cele sau... Te rugăm, Doamne. Glorifica să fie numele Tău, că Tu vei numera și în această zi și vei mântui suflete. Amin. Amin. Doamne, Tată în ceruri, de 10 de ani, Doamne, mă rog pentru tatăl meu. Doamne, îndură-te. Dacă am avut o mamă care mi-a dus la pocăință, te rog să o binecuvintezi Tu. Amin. Dar, Doamne, în această zi, ridic glasul spre Tine, Doamne, să Te atingi de tatăl meu care împlinește 77 de ani. Te rog, Doamne, să-i luminezi viața, că Te-am rugat în numele Lui Iisus, Doamne. Amin. Amin. Continuăm rugăciunea cu frații. Cerem îndurarea ta în această zi. Te rog frumos să primești rugăciunile Amin. așa cum ți le știm aduce înaintea. Da, Doamne. Îți mulțumesc din suflet pentru această zi. Da. Îți mulțumesc din suflet pentru ora de rugăciune. Mulțumim, Doamne. Am legat împreună cu biserica din această zi. Îți mulțumesc pentru recolta frumoasă a celor noștri. Da, Doamne. Am știut și am simțit, Tatăl meu, că vei lucra în acest an. O, Doamne, te rugăm, Doamne. Pentru toată biserica. Amin. Te rog ca cetatea aceasta, Amin. localitatea timp, ca să o binecuvintăm. Amin. Să o ies cu îndurarea ta. Amin. Mă rog pentru familia casei, sorei mele. O, Doamne, Doamne. Pentru toate. Amin. Amin. Mulțumim, Doamne. Mulțumesc pentru copiii tăi care te-au îndusat. Dar te rog să-i întorci la tine. Amin. S-au depărtat de noi și s-au depărtat și de tine. O, Doamne, îndură-te, te rugăm. Iar care te-au primit în inimă, te rugăm, folosește-te de ei. Amin. Ascultă-mă când mă rog și fii slăvit în veci. Amin. Amin. Vrem să facem ceea ce spuneți cu ce păcătoși. O, Doamne. Facem cu toată puterea noastră. Călăuzită Duhul Sfânt. Amin. La lucrul Doamne Ta. Dai binecuvântat-mă pe lucrarea Ta. Amin. Aici unde ne așezat. Te rugăm, Doamne. În Oradea, în țara noastră și pe tot pământ. Binecuvântă, Doamne, robii. Amin. Desele cu binecuvântare ta cerească. Te rugăm. Amin. Amin. Câteva surori. Amin. Amin. Amin.
Te rugăm, Doamne. Amin. Mulțumim, Doamne. Amin. Amin, Doamne. Ascultă, Doamne, rugăciunea. Amin. Amin. Amin, Doamne, ascultă. Amin. Amin. Doamne, Tată, să mulțumesc pentru familia mea. Te rog, stăruitor, astăzi, Doamne, vină în casa mea și Amin, Doamne. Amin. În numele și în meritul lui Iisus, te rog să mă ascult. Amin. Amin. Doamne, Iisuse, cer și eu stăruitor, și Doamne, în casa mea. Amin. Doamne, Iisuse, Doamne, voi de ajutorul Tău. Amin, Doamne. Dă-ne biruință, Doamne. Puterea Duhului Tău. Amin. Și lucrează în inima soțului. Amin. Lucrează, Doamne, în inima ta. Amin. Doamne, Iisuse, îți mulțumim că am avut preț înaintea Mulțumim, ochilor Doamne. Tăi. Ne-ai scos din groapa Mulțumim, Doamne. fericită și ne-ai pus picioarele pe stâng. Ajută-ne, Doamne, să Amin. fim vremătile. Ajută-ne, Doamne, să umblăm în priveliște. Amin. Făcând voia Ta aici pe pământ, Doamne, și cu tot ce ne-ai dăruit să ne putem bucura la aceasta Ta. Amin. Amin. Doamne, stăm înaintea Ta și mulțumim că ochii Tăi sunt deschiși spre locul acesta. Mulțumim că ne cunoști inima și casele. Amin, Doamne. Și mulțumim că ești Dumnezeul milei și a harului. Amin, Doamne. Mulțumim că ești un Dumnezeu al Mulțumim că avem dragostei. speranță. Mulțumim că nu obosești iertând. Amin, Doamne. Mulțumim că ești Dumnezeul care onorezi rugăciunile. O, slavă Ție. Doamne, s-au înălțat rugăciuni cu voce tare și rugăciuni în Doamne. gând. Te rugăm, ascultă-ne, te rugăm. Amin, Doamne. Te rugăm, îndură-te de casele noastre, Doamne. Amin, Doamne. Doamne, te rugăm să mântuiești pe cei dragi ai noștri. Amin, Doamne. Mulțumim pentru cei care au venit în locul acesta. Copleșește-i cu dragostea Ta. Amin, Doamne. Străpunge-le inima, Doamne. Eliberează-i de orice legătură a celui rău. Dacă sunt plecați în altă parte, acolo unde sunt, Doamne, atinge-te de ei. Întoarce de pe căile păcatului. Mulțumim, Doamne, că ușa Ta este deschisă. Mulțumim că pe acela care vine la Tine nu-i zgonești afară. Mulțumim, Doamne, că ești Dumnezeul care mântuiești. Revarsă mântuirea, Doamne, ca un râu binecuvântat. Și pe aceia care Te cheamă acum, Doamne, Te rugăm să-i onorezi cu răspunsul Tău. Pe aceia care își deschid inima, Doamne, scrie-le numele în cartea vieții. Și fă astăzi să fie slăvit numele Tău în cer și pe pământ. Așa cum stăm acum cu capetele plecate în rugăciune. Cântăm piano, cântare așa cum sunt la Tine vin. Cântăm piano ca o rugăciune. Dragul meu, în timpul acestei cântări, dacă cercetat de Duhul lui Dumnezeu și gata să spui, Doamne, vino și în casa inimii mele, vino și mântuiește-mă și pe mine. Ridică-te în picioare lângă ceilalți și cântă împreună cu noi. Haideți să începem să cântăm. Așa cum sunt la Tine vin. Dacă ești gata să spui, Doamne, vin și eu, primește-mă și pe mine, ridică-te în picioare și cântă împreună cu noi. Să vă binecuvânteze. Dacă sunt alții, în spate, în față, la balcon, să vă binecuvânteze. Să fie slăvit Dumnezeu. Dar alții care se ridică în picioare, este sângele divin care îi spate. Dar știu că este o luptă în sufletele oamenilor. E o bătălie pentru mântuirea voastră. Spune-i, Doamne, Tu ai mers la cruce pentru mine. Și eu vin, primește-mă. Cântăm și strofa a doua. Dacă mai este cineva. Sunt apăsat. Da, apăsat de păcat. Slăvit să fie Domnul, dacă mai există cineva. Ridică-te în picioare și spune, Doamne, sunt ispitit. Sunt încercat cu El. Primește-mă și pe mine și eliberează. Ridică-te în picioare și cântă împreună cu noi. Unde mai este cineva. E valul lumii acestea. Cel mai mare val care va veni este valul morții. Dacă ai plecat în veșnicie astăzi, unde ți-ai petrece veșnicia? Cea mai mare tragedie din casa lui Dumnezeu să mergi departe de fața Lui. Strofa 3 o cântăm împreună. Așa cum sunt de rătăcit. Spune-i, Doamne, mulțumesc că ai avut îndurare. Să fie Dumnezeu. Dacă nu este cineva,
Doamne, vin să fiu scutit. Să fiu scutit de judecata aceea aspră. Să fiu scutit de iad. Să fiu scutit de pânzare. În sală, la balcon, dacă mai este cineva. De picioare și spune, El la lui Dumnezeu. Ție nu ți-a făcut și să mergi la cruce pentru mine. Dă-mi îndrăzneală, dă-mi putere, dă-mi credință. Ultima strofă spune, așa cum sunt, tu mă primești. Păcatul nici nu mi-amintești. Așa te primește și pe tine. El este Cel care ne schimbă viața. El este Cel care ne mântuiește. Este ultima strofă și ultima chemare a zilei de astăzi. Dacă mai este cineva, ridică în picioare și spune, Doamne Iisuse, primește-mă și pe mine, mântuiește-mă pe mine. Scrie numele meu în cartea vieții. Crezând ție mă mântuiesc. Aceia care și-au deschis inima și au venit la Domnul. Vom sta înaintea lui Dumnezeu în rugăciunea de încredințare în mâna Domnului. La rugăciunea aceasta rog toată asistența să ne ridicăm în picioare și rog pe fratele Ionică Cotrău să-i aducă în rugăciune înaintea Domnului, pe cei care astăzi și-au deschis inima înaintea Lui, pe cei care s-au întors la El, să-i pecetuiască Domnul cu Duhul cel Sfânt, să-i păzească de orice cădere, să le dea biruință și statornicie, să nu fie doar o emoție de moment, ci să fie o hotărâre adevărată din inimă. Plecăm capetele și ne rugăm. Tatăl nostru și Dumnezeul nostru, binecuvântat să fie numele Tău, Amin. În numele Domnului Iisus și prin Duhul Sfânt, și acum și în veci de veci. Amin. Mulțumim pentru cuvânt, mulțumim pentru prezența Ta, mulțumim pentru lucrarea Harului Tău, mulțumim pentru aceste suflete care astăzi s-au apropiat de Tine și care și-au predat viața în mâna Ta. Doamne, primește-le! Doamne, Te rugăm să le ierți de orice păcat. Te rugăm să îi liberezi de orice legătură a păcatului. Vino cu lumina Ta, cu prezența Ta. Doamne, pecetuiește prin Duhul Sfânt inima și viața lor. Și Te rugăm, dă-le putere să Te urmeze pe Tine. Doamne, lucrează în viața lor în continuare și lucrează în viața multora. Doamne, suntem copleșiți de harul Tău, de dragostea Ta imensă, binecuvântat să fie numele Tău. Doamne, Te iubim și ne predăm Ție. Curățește-ne, sfințește-ne și ajută-ne să rămânem mai Tăi. Te rugăm, Tată bun, de dragul Domnului Iisus. Amin. Amin. Să ne așezăm. Câteva clipe, cei nouă vor păși apa botezului. Și lucrarea acestei zile de vestirea cuvântului își va arăta rodul și eficiența în felul în care cei nouă au mărturisit și vor continua să mărturisească ce a făcut Domnul în viața lor. Când a intrat în casa lui Iair, Domnul i-a spus fetiței Talita cumi. Fetițo, scoală-te, zic. În câteva clipe cei nouă se vor ridica. Și ei vor intra în apa botezului. Botezul este mărturia unui cuget curat. Este imaginea morții și a învierii împreună cu Domnul Iisus. Vom asista la o înmormântare și o înviere. O înmormântare a omului vechi și o ridicare a omului nou. Ne rugăm ca Dumnezeu, prin puterea învierii Lui, în care a lucrat în viața Domnului Iisus și a lucrat și în viața celor nouă, să lucreze în viața multor altora. Dacă astăzi sămânța adevărului a încolțit în inima ta, Domnul să o facă să crească și să rodească. În timp ce corul slăvește pe Dumnezeu prin cântare, împreună cu cei nouă ne apropiem de actul botezului. Vă invităm să continuați să vă rugați și cu toată biserica în adunare, în rugăciune, în cântare, ne apropiem să săvârșim ceea ce Domnul Iisus a poruncit să facem. În numele Lui Dumnezeu, pentru slava Lui Dumnezeu. În timpul cântării corului, cei nouă ne apropiem de apa botezului.